Această femeie avea o relație secretă cu propriul ei frate și împreună aveau 6 băieți. Și ca secretul lor murdar să nu iasă la suprafață, au venit cu soluția să scape de toți cei 6 băieți. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă și dacă sunteți noi aici, bine, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să-i găsesc vreodată. Crima de astăzi s-a întâmplat în 2019, este o crimă foarte, foarte recentă, cel puțin pentru mine, 2019 este acum, nu știu, acum 6 luni, ok? Și mă șochează că tot găsesc cazuri de genul atât de recente, cum unii oameni sunt atât de idioți, au atât de multe resurse, au internet, au Google, au Facebook, au TikTok, au atât de multe resurse să caute toate modalitățile prin care să nu ucizi pe cineva și tot ajungi să faci niște chestii atât de idiote din punctul meu de vedere. Suntem prin 2005 și protagonista poveștii noastre este Sarah Baras. Sunt sigură că îi pocesc numele, dar practic s-a născut în Sheffield, UK în 1984, iar Sarah noastră are 6 băieți, toți cu vârstele de 14, 13, 12, 11 și 3 ani și încă unul de 7 luni. Iar această femeie este o mamă singură, da? Toată lumea se uită la această femeie, Doamne, ce bine și-a crescut copiii, nu ne vine să credem că a reușit să aibă grijă de ei atâta timp singurică, fără un tată în imagine, dar totuși pe lângă ea este fratele ei, Brandon, care o ajută cu absolut tot, este acolo de dimineață până seara ca să o ajute cu creșterea acestor copii. Doamne, ce unchi devotat, cât poate să-și iubească nepoții. În caz că nu v-ați dat seama unde duce toată treaba asta, haide să o luăm de la început, da? O avem pe Sarah, care Sarah s-a născut în această familie, erau 5 frați în total, iar mama lor era extrem de neglijentă cu toți cei 5. Fiecare copil în parte avea câte un tată diferit. Erau expuși de la vârste foarte fragede la alcool și la diferite substanțe ilegale și de la o vârstă foarte, foarte mică, de la vârsta de 3-4 anișori, Sarah a început să fie agresată de diferiți bărbați pe care mama ei îi aducea în casă. Vă puteți da seama că toate lucrurile astea au un impact extrem de teribil asupra unui copil atât de mic. Și lucrul ăsta a făcut-o ca de la vârsta de 6 anișori să fie luată de serviciile sociale împreună cu toți ceilalți frați, da, toți cei 5 au fost luați de serviciile sociale, puși în diferite case cu părinți adoptivi temporari, puși în diferite orfelinate și au trecut prin niște ani teribili în viața asta, iar la vârsta de 9 ani, toți cei 5 au fost duși înapoi la mama lor acasă. Iar abuzul, din păcate, a continuat. Această neglijență a continuat și cam asta este perioada în care Sarah, la vârsta de 9 anișori, a început să devină foarte apropiată de fratele ei mai mare cu 4 ani, Brandon. Era frate pe jumătate, frate vitreg, aveau aceeași mamă, dar tați diferiți. Și Brandon al nostru era foarte cunoscut ca fiind un băiat extrem de violent. Își bătea colegii în continuu, își bătea joc de ei și a ajuns să facă lucrul ăsta și cu frații lui acasă. Iar Sarah noastră, fiind foarte dependentă de acest frate, dar era, nu știu, un model în viața ei, a ajuns să facă același lucru ca și el. Și cei doi erau cei care erau cei mai violenți din casă, își băteau frații constant și pe lângă treaba asta au început să fie violenți asupra animalelor. Oamenii ca oameni, dar totul până la animale, ok? Iertați-mă pe mine, nu pot, nu duc așa ceva. Au început să ia diferite păsărele din diferite cuiburi, să le arunce pe jos și să le calce în picioare. La un moment dat a spus unul din frați o poveste cum că aveau niște șobolani de companie, cred că erau hamsteri, și au dat drumul acestor hamsteri și au început să îi calce în picioare, să sară pe ei de față cu toți frații. Trecem mai departe când Sarah avea 14 ani și Brandon avea 18 și cam ăsta este punctul în care cei doi încep să fie mult mai apropiați decât trebuie. Mult mai apropiați decât trebuie. Încep să își scrie diferite scrisori de dragoste. Mama lor găsesc aceste scrisori de dragoste și încearcă să-i despartă cât de tare poate, dar nu reușește. Cei doi sunt inseparabili, iar pe lângă faptul că lucrul ăsta este ilegal, da, să ai relații cu propria soră, ce mai este ilegal era faptul că Brandon avea 18 ani și ea avea 14. Dar hei, după ce ea face 18 ani, nu mai are rost să se ascundă. Bine, tot trebuiau să se ascundă pentru că era ilegal, dar era majoră, putea să facă ce vrea, așa că cei doi se mută de acasă și la vârsta de 19 ani, Sarah rămâne gravidă. Vrei să știți cine este tatăl? Brandon, bineînțeles. Nu înțeleg cum au ajuns în acest punct, nu înțeleg cum toată lumea din jurul lor vedeau ce se întâmplă și nimeni nu a putut să oprească lucrul ăsta. La vârsta de 19 ani ea rămâne gravidă și bineînțeles că nu le spune oamenilor că Brandon este tatăl copiilor, pentru că serviciile sociale aveau să ia acest copil deoparte, așa că le spune tuturor că tatăl copilului nu este Brandon, bineînțeles, nu are nicio legătură cu ea, nu sunt rude absolut deloc. Tatăl acestui băiețel care avea să se nască nu vrea să fie în viața acestui băiețel și practic au
au întreținut relații intime, a rămas gravidă și acum ea avea să fie o mamă singură, să crească acest copil singurel. Numele acestui băiat este Blake și este un personaj foarte, foarte important în această poveste. Sara se mută cu Blake în această casă, este o mamă singură și bineînțeles că are ajutorul fratelui său mai mare, Brandon, care s-a mutat la câteva case distanță. Și el este în această casă de dimineață până seara, da, ajută acest băiat, îi dă de mâncare, îl crește, îl îmbracă, știți voi, îi schimbă scutecul, ca un unchi devotat ce este. Și ideea este că la câteva luni după ce l-a născut pe Blake, rămâne din nou gravidă cu un alt băiat. Numele acestui băiat este Tristan și poate vă gândiți, băi, doi băieți deja gata, este o relație secretă, vă dați seama, știu că Brandon este acolo dimineața până seară. Nimeni nu se gândește la nimic altceva pentru că acest bărbat este fratele ei. Deci e clar să fie un unchi drăgăstos, să-și iubește nepoții, stau foarte aproape unul de altul, da, sunt vecini în punctul ăsta. E clar că omul ăsta are să o ajute. Doar că nu cred că i s-a părut nimănui ciudat că niciunul din ei nu și-a făcut o altă relație. Dar da, din nou, cine este tatăl acestui băiat? Numele lui este Tristan. V-am zis, cred că v-am zis că îl cheamă Tristan, da. Avem Blake și Tristan. Tristan al nostru, cine este tatălui? Nu știm, este același bărbat, da, același tată ca al lui Blake, dar nu vrea să fie în viața acestui băiat. Și mă întreb, oare nu i s-a părut nimănui ciudat că ea continuă să rămână gravidă cu acest bărbat, dar acest bărbat nu vrea să fie în viața copiilor? Adică, de ce nu te gândești tu ca persoană că vrei să ai un copil cu cineva care vrea să fie în viața acestui copil și tu continui să rămâi gravidă cu el? Poate vă gândiți, băi, după 2 băieți s-a oprit. Nu, au continuat să mai facă încă 2. Aveau 4 băieți în punctul ăsta. Și din păcate, știu că mulți vă așteptați la treaba asta, din păcate toți 4 s-au născut cu probleme de sănătate. Și mai exact, problemele erau în mare parte autism și ADHD sever și trebuiau să primească tot felul de medicamente, trebuiau să fie îngrijiți. Serviciile sociale îi ajutau extrem, extrem de mult pentru că, până la urmă, Sara era o mamă singură. Nu știm identitățile celorlalți 2 băieți și, sinceră să fiu, cred că e mai bine așa. Știm doar de Blake și Tristan. Și bineînțeles că anii trec, iar acești băieți încep să întrebe de tatăl lor. Și întreabă, hei mamă, știi ce s-a întâmplat cu tatăl nostru? Vrem și noi să știm, a murit, n-a murit, unde este, vreun alcoolic, ceva. Să știți că tatăl vostru era un erou de război și a murit în cel de-al 2-lea război mondial. Țin să vă spun, să vă aduc la cunoștință ca o mică paranteză, suntem prin anul 2004-2005 și cel de-al 2-lea război mondial s-a terminat în 1945. If 2 plus 2 is 4. Ok, trecem peste pentru că acești băieți erau destul de mici, nu știau când s-a terminat cel de-al 2-lea război mondial, nu puteau să calculeze în capul lor, să realizeze că lucrul ăsta nu era adevărat, dar hei, măcar acum știm cine este tatăl nostru, nu ce s-a întâmplat cu el. Era un erou de război. Din cauza acestor probleme pe care le aveau, autism, probleme de comunicare aveau foarte multe și nu se prea înțelegeau cu nimeni, erau destul de antisociali, au ajuns să fie supus bullying-ului și încetul cu încetul deveneau foarte, foarte violenți. Erau 2 băieți foarte, foarte problematici și poate vă gândiți că cum va ajunge să termine această poveste, Sara îi cam neglija, dar nu. Era foarte, foarte îngrijorată de toți băieții pe care îi avea. Se ducea constant la serviciile sociale să primească ajutor, se ducea cu ei la psiholog, se ducea cu ei la doctori, avea foarte, foarte mare grijă de ei. Și chestiile astea se întâmplau pentru că ea a avut foarte multe traume din copilărie și știa cum e să ajungi pe mâinile serviciilor sociale și să fii luat de la proprii părinți. Trecem mai departe, au trecut în jur de 7 ani de când a născut ultimul copil. Sara și Brandon sunt într-o relație secretă de aproape 20 de ani. Cei 2, nu știu, nu înțeleg cum au reușit să stea în această relație secretă 20 de ani de zile, să fie constant la ea acasă și, bineînțeles, sunt sigură că întrețineau relații intime constant și nimeni să nu își dea seama de ce se întâmplă. Și cam ăsta este punctul în care Sara se decide că vrea mai mulți copii. De ce? Tu ești conștientă că primii 4 au ieșit cu probleme din simplul fapt că tu ai făcut acești copii cu propriul tău frate și tu vrei mai mulți copii? Ok, trecem peste, ajunge să rămână din nou gravidă. De data asta naște un alt băiețel, ca după un an și ceva să mai rămână din nou gravidă și să nască un alt băiețel. Avem 6 băieți în punctul ăsta, i-a scos ca pe bandă. 14, 13, 12, 11 ani, unul de 3 ani și unul de 7 luni. Și ce să vedeți? Sara încă voia să rămână gravidă pentru că voia o fetiță. Ei, scot numai băieți, vreau o fetiță. Dar nu reușea, avea 6 băieți cu fratele ei. Când Blake și Tristan aveau 14 și 13 ani, atunci au început problemele să fie din ce în ce mai grave. Pentru că ei, fiind foarte, foarte violenți și având acest comportament neadecvat, au început să devină dependenți de filme 18+, la vârsta de 13 și 14 ani. Dependenți de aceste filme și încetul cu încetul au început să aibă un comportament neadecvat din punct de vedere
intim de față cu proprii lor frați, de față cu proprii lor colegi de școală. Au început, la un moment dat, a fost un reportaj în care a zis că Tristan își obliga colegii să stea în poala lui. Se ducea și se uita pe ascuns la proprii frați cum făceau duș. La un moment dat am văzut o treabă cum că Blake l-ar fi obligat pe Travis, bine, obligat în ghilimele, pentru că Travis ar fi făcut-o de bunăvoie și nesilită nimeni, să îl elibereze. Știți voi la ce mă refer. Și ne vă întrebați, măi, oare de unde a învățat? Și, deși toate lucrurile astea se întâmplau, Sara încerca din răsputeri să îi ajute. Se ducea foarte des la serviciile sociale, încerca să ducă la psiholog. La un moment dat s-a dus la poliție, a încercat să îi facă să fie arestați pentru ceea ce au făcut, pentru că lucrurile astea nu sunt normale. Sara, nu știu cum să zic, dacă tu te duci la poliție pentru ceea ce fac ei, tu de ce ai făcut lucrurile astea când erai mică? De ce? De ce? Îmi pare rău, este complet vina ei. Este 100% vina ei că toate lucrurile astea s-au întâmplat. Și problema era că serviciile sociale o tot linișteau spunându-i că nu o să se întâmple nimic cu ei. Ea era foarte, foarte îngrijorată că dacă aceste lucruri continuă, vor fi luați și duși către orfelinate. Vor avea exact aceeași soartă pe care a avut-o și ea când era mică și nu voia ca lucrul ăsta să se întâmple. Ea a început să se devină din ce în ce mai paranoică că acești băieți vor fi luați pe sus și nu îi va mai vedea vreodată. Ajungem la momentul tragediei, suntem în 2019 și cam asta este perioada în care un părinte de la o școală primară a reportat la poliție faptul că amândoi, Blake și Tristan, i-au agresat copilul. Și cam asta este perioada în care Sara devine din ce în ce mai paranoică, crezând că va rămâne fără cei 6 copii. Se duce din nou, contactează serviciile sociale, vorbește cu ei. Și asta este perioada în care serviciile sociale suspectează că cei doi au ajuns așa din cauza că tatăl lor i-ar fi agresat când erau mici. Lucrul ăsta este foarte, foarte comun și au început să pună presiune pe Sara să le spună cine este tatăl lor. Pentru că ea, până în ziua de astăzi, a spus tuturor că toți cei 6 au exact același tată, dar nu vrea să fie în viața lor. Și o tot presau pe Sara. Hei, știi, trebuie să aflăm cine este tatăl. Dacă nu ne spui, va începe o investigație foarte mare și există o mare, mare posibilitate ca tu să rămâi fără cei 6 băieți. Iar Sara a intrat într-un fel de psihoză și în secunda 2 îi dă un mesaj lui Brandon în care îi spune: secretul nostru va fi descoperit. Trebuie să facem ceva. În următoarele săptămâni, Sara a început să posteze... Ce este în neregulă cu oamenii? De ce? De ce postează lumea pe Facebook lucruri când ai de gând să ucizi pe cineva? De ce? Sara postează pe Facebook un citat de la Stephen King în care spune, am încercat să traduc și să sune ok, dar practic citatul e în felul următor: omuciderea e ca chipsurile, nu poți să te oprești după doar unul. Stephen King. De ce postez lucruri de genul? Nu înțeleg. Într-o altă postare a scris: nu sunt rea, dar sunt sătulă să fiu luată de proastă. Și într-un mesaj către un prieten a scris în felul următor: m-am gândit la orice soluție pentru această situație, să-i bag la un azil de nebuni, să-i trimit cu serviciile sociale sau uciderea în masă. Întrebarea mea este de ce nu a făcut unul din prietenii ei ceva? De ce nu s-a gândit unul, băi, femeia asta este de Lulu, trebuie să facem ceva. Nu e ok, va ajunge să-i omoare. Ce se întâmplă? Ce facem? Nimic, nu facem? Ah, glumește. Ucidere în masă. Se glumește foarte des despre treaba asta, nu? În aceeași perioadă a început să vorbească foarte mult cu Brandon, care este fratele ei, iubitul ei, tatăl băieților, care sunt foarte problematici în perioada asta. Și mesajele sunau în felul următor: trebuie să moară, mai degrabă îi omor și după mă omor pe mine decât să îi las să fie luați de serviciile sociale. Și o ținea în continuu cu treaba asta: mai degrabă îi omoară decât să fie luați de serviciile sociale. Nu voia lucrul ăsta, era ceva genul eu i-am făcut, eu îi omor. Iar pe 23 mai 2019 este ziua în care ea se trezește și îi dă acest mesaj lui Brandon spunându-i că trebuie să moară astăzi. Brandon se duce acasă la Sara și încep să discute despre cum secretul lor este pe cale să fie descoperit și cum ei trebuie să găsească o soluție și mai exact să îi omoare pe toți 6 și încep să caute peste tot și să găsească o soluție. Cum omorăm toți cei 6? Și o mică paranteză. De ce asta este soluția? Adică în momentul în care tu scapi de toți cei 6, vei scăpa de aceste speculații, secretul tău va fi în siguranță dacă tu scapi de tot cei 6. Are sens într-un fel sau altul, dar în același timp nu te gândești că cineva va trebui să fie găsit vinovat pentru uciderea lor? Nu? Ok. Planul a suna în felul următor. Toți cei 6 aveau probleme de sănătate, dar toți cei 6 luau medicamente și în ziua aia Sara s-a dus la farmacie, a scos prescripția toți celor 6 și erau niște medicamente pentru ADHD sever și a făcut în așa fel ca în acea seară să-i oblige pe cei 5, pe cel de 7 luni l-a lăsat în pace momentan, pe ceilalți 5 i-a obligat să ia un pumn de pastile în acea seară. Le-a dat o supradoză de
aceste medicamente puternice, ca după să îi culce pe fiecare. Brandon s-a dus acasă la el liniștit, iar Sara s-a culcat. Și când s-a trezit dimineața, s-a dus în camera celor 5, așteptându-se să fie lăsați fără suflare. Dar în schimb nu, toți cei 5 erau în viață, bine, și cel de-al 6-lea, dar cel de-al 6-lea nu a luat supradoză. Nu știm care era planul pentru cel de-al 6-lea. Eu una sincer mă gândesc că voia să-l lase în viață pe cel de-al 6-lea pentru că avea doar 7 luni și săracul nu conștientiza ce se întâmplă în jurul lui, dar da, era foarte, foarte surprins să-i vadă pe toți 6 în viață. Respirau liniștiți, era o singură problemă, bineînțeles, tuturor le era extrem de rău, vomitau în continuu pentru că, bineînțeles, au luat o supradoză de medicamente, dar erau încă în viață. Iar Blake și Tristan s-au ridicat frumos, au conștientizat că nu se vor duce la școală în ziua aceea și s-au dus să se joace jocuri video. Iar Sara, nervoasă că a ajuns până în pânzele albe să se ducă să le bage medicamente pe gât și oamenii ăștia se trezesc dimineața să duc să joace jocuri video? Nu se poate. Îl sună pe Brandon, vine acasă la ea și ăsta este momentul în care cei doi intră pe Google ca să caute modalități prin care pot omoră ușor. Hai să găsim cea mai simplă modalitate prin care tu poți să omori pe cineva. Și da, cauți pe Google. De ce? De ce ești atât de tâmpit? Iertați-mă că zic, erau tâmpiți. Dar da, după ce au stat și au căutat pe internet vreo jumătate de oră bună, au ajuns la o soluție și soluția era în felul următor. Asta era planul B, da? S-a dus, a luat cordonul de la halat și s-a dus direct în cameră și a pus acest cordon în jurul gâtului lui Tristan și a început să strângă foarte tare. Unchiul lor, adică tatăl lor, Brandon, era în capul ușii, iar Blake era lângă Tristan. Și voi trebuie să vă imaginați această scenă, da? Mama lor, Sara, e cu cordonul în jurul gâtului lui Tristan. Blake este lângă și încearcă să o oprească. Tristan, bineînțeles că se zbate, îl vede pe unchiul lui, Blake îl vede pe unchiul lui, a.k.a. tatălui, doar că ei nu știu treaba asta, da? Se duce la Brandon și e ceva de genul: unchiule, ajută-mă, nu știu ce face mama, dar încearcă să-l omoare pe Tristan. Ajută-ne, te rog frumos. Și ce face Brandon în momentul ăla? Îl ia de gât pe Blake și îl strânge cu mâinile goale. Deci, imaginați-vă în această cameră, Sara este cu cordonul în jurul gâtului lui Tristan, iar Brandon, tatăl lor, unchiul lor, iubitul mamei lor, fratele ei, îl strânge de gât pe Blake. Când observă că cei doi băieți rămân inconștienți, sunt sigur 100% că i-au ucis, îi pune pe jos și totuși, pentru că planul nu a funcționat, vor să se asigure că acești doi băieți nu vor învia, iau 2 pungi de gunoi și le leagă pe capul lor. Și au reușit să scape de 2. Mai au 4, nu? Facem același lucru? Nu, bineînțeles, îl luăm pe cel de 12 ani, da, al 3-lea băiat al lor. Se duc în baie, umple cada cu apă și îl iau pe cel de-al 3-lea și îl bagă cu capul sub apă. Nu știm exact 100% ce s-a întâmplat, dar practic Sara era cea care îl ținea cu capul sub apă și acest băiat se zbătea, încerca din răzputeri să supraviețuiască și ea tot îl împingea și el tot venea la suprafață și de fiecare dată când venea la suprafață se uita în ochii mamei lui și o întreba de ce face lucrul ăsta, de ce încearcă să-i ucidă și ăsta este punctul în care Sara a cedat și realizează că ea este pe punctul de a-și ucide propriul băiat. Așa că se oprește, îl lasă să iasă din această apă și îl ia deoparte, îi ia pe ceilalți 3 și realizează că trebuie să vină cu o soluție. Ea deja a lăsat 2 fără suflare, nu poate acum să scape basma curată, trebuie să găsească o soluție. Îl ia pe cel de 12 ani, cel de 11 ani, cel de 3 ani și cel de 7 luni și se baricadează într-o cameră, iar soluția din capul ei era să dea toată vina pe Brandon, pe fratele ei, pe iubitul ei, pe tatăl băieților. Nu De ce? Și da, practic planul ei din cap, ăsta era planul C, doar că planul C era doar în capul ei, nu era la comun acord, da. Planul ei era ca în momentul în care vine poliția să dea toată vina pe Brandon. Iar bineînțeles că acest plan avea să vină cu, cu mai mulți pași și primul pas era să deschidă notițele din telefon și să scrie următoarea treabă. Brandon e tatăl celor 6 băieți. Pastilele nu au funcționat, așa că m-a obligat să-l ucid pe Tristan și el a lăsat fără suflare pe Blake. Sunt închisă în cameră cu ceilalți 4. Vrea să îi lase pe toți fără suflare și după urmez eu. A încercat să îl ucidă și pe cel de-al 3-lea. Sunt foarte, foarte speriată. Întrebarea mea este de ce a scris în notițe și de ce nu a sunat poliția? De ce? Asta era un fel de... nu știu, eu mă gândesc la lucrul ăsta. Scriu notițe, știți? Sunt foarte quirky, scriu notițe pe telefon. În loc
să sune poliția. Ei, știți, Brandon e afară, încearcă să ne ucide pe toți. Nu înțeleg cum asta a avut mai multă logică în capul ei. Dar următorul lucru pe care face, dă un mesaj unui prieten în care scrie că Brandon vrea să-i omoare pe toți și deja Blake și Tristan au avut un sfârșit crunt. Iar acest prieten ajunge să sune poliția. De ce n-a sunat ea direct? Nu știm, este un mister. 15 mașini de poliție, 4 ambulanțe și un elicopter. Lumea din jur a crezut că s-a întâmplat cineva a venit cu un pistol, a început să împuște în stânga și în dreapta. Era efectiv ca un crime scene din filme. Tu nu-ți dai seama că lucrurile astea poate să existe până nu le vezi în fața ta. Tu ai impresia că sunt doar la televizor. Autoritățile, bineînțeles, că intră în casă și îl găsesc pe Brandon pe canapea, bând un energizant. Foarte chill, foarte ok. Iar Sara era într-o cameră baricadată cu ceilalți 4 băieți. Deschid ușa, se uită la Sara și o întreabă unde sunt ceilalți 2, unde sunt Blake și Tristan. Iar Sara le zice, sunt la un vecin. În camera cealaltă, ceilalți 2 erau pe jos, cu pungi de gunoi peste cap. Iar Sara e ceva genul, cred că sunt la niște vecini, acolo i-am lăsat ultima dată. Nu înțeleg ce, cred că era de Lulu, intrase într-o psihoză gravă, nu înțelegem. Asta este punctul în care unul din polițiști se uită la băiatul de 12 ani, cel care era să fie înnecat cu o jumătate de oră în urmă, iar acest băiat îi face următorul gest. Da, se duc în camera cealaltă, îi găsesc pe cei 2 pe jos, dau pungile de gunoi deoparte și realizează că amândoi, Blake și Tristan, încă erau în viață. Bineînțeles că îi duc repede la spital, dar nu au avut nicio șansă pentru că acolo și-au dat duhul amândoi la 12 minute distanță unul de celălalt. Bineînțeles că amândoi, Sara și Brandon, au fost duși la secția de poliție și Sara începe să mintă, să spună, hei, știți, Brandon este de fapt iubitul meu și este tatăl copiilor și eu am încercat să fac ca totul să fie bine, dar în momentul în care serviciile sociale au întrebat cine este tatăl, el s-a panicat și m-a obligat să fac toate lucrurile astea, m-a obligat să îmi ucid ambii băieți. Următorul lucru pe care îl face, le arată telefonul cu notițele din telefon, iar titlul acestor notițe era Pregătiri pentru înmormântare. Ea deja își făcuse pregătirea pentru înmormântarea celor 2 băieți. Iar când Brandon este luat la întrebări, bineînțeles că el spune povestea adevărată, recunoaște că el împreună cu iubita lui, sora lui, mama propriilor copii, au complotat împreună să îi lase pe toți 6 fără suflare și să scape pasma curată, să nu iasă secretul lor la iveală. Dar după el a spus un lucru care m-a lăsat cu foarte multe semne de întrebare. El a spus că, de fapt și de drept, nu au vrut să scape de ei ca să nu se afle secretul, ci mai mult au vrut să scape de ei pentru că a aflat că au agresat un alt copil. Și lucrul ăsta l-a făcut să nebunească și voia să scape de ei pentru că el nu acceptă așa ceva. Bineînțeles că cei 2 au fost găsiți vinovați în noiembrie 2019 pentru 2 ucideri și o tentativă de omor și au primit amândoi închisoare pe viață cu dreptul de apel după 35 de ani. În ziua de astăzi, după calculele mele, pentru că nu am găsit exact care a fost data lor de naștere, dar în ziua de astăzi Sara are 39 de ani, iar Brandon are 44 și amândoi încă sunt după gratii. Ce este foarte trist este că ceilalți 4 băieți, eu zic ceilalți 4, dar sunt sigură că ceilalți 2, cel de 12 și cel de 11, au trecut prin niște traume teribile. Au fost de față când toate lucrurile astea s-au întâmplat și țin să vă spun că tot ce v-am povestit eu acum, din momentul în care cei 5 s-au trezit, și erau sub această supradoză, se simțeau foarte rău, vomitau, halucinau, toate lucrurile astea s-au întâmplat la 7 dimineața. Din momentul în care s-a trezit și Sara l-a sunat pe Brandon să-i spună că planul lor nu a funcționat, până în momentul în care ea s-a baricadat în cameră, momentul în care i-a ucis pe amândoi, a încercat să-l înnece pe cel de-al 3-lea, au făcut toate lucrurile astea, au trecut 45 de minute. La 7 dimineața s-a trezit și a văzut că toți erau în viață, iar la 7:45 poliția a fost sunată. În 45 de minute s-au întâmplat toate lucrurile astea. Foarte rapid, un haos total. Toți cei patru care erau nu pot să-mi dau seama prin ce lucruri au trecut, prin ce traume au trecut și am văzut un reportaj în care spuneau ceilalți care au rămas în viață că vor să-i vadă închiși pe mama și tatăl lor, care nici măcar nu-i ziceau tată, îi ziceau unchiul lor, pentru că e un șoc să realizezi că unchiul care a trăit cu tine în casă, bine a trăit, care venea de dimineață până seara să aibă grijă de voi, să vă îmbrace, să vă dea de mâncare, este de fapt tatăl lor. Ei erau sub impresia că tatăl lor era un erou de război, care it doesn't make sense, dar în fine, au spus că ei vor să-i vadă închiși pentru următorii 300 de ani.
Și dacă atât a fost această poveste, mi se pare una extrem de tragică. Nu vine să cred, cum am spus și la început și mai spun o dată, cum în 2019, în acest secol, oamenii mei nu realizează cât de tâmpite sunt unele lucruri. Unii oameni nu au common sense. Nu știu cum să zic, nu au o logică în capul lor, nu se gândesc că acțiunile lor au și consecințe. Dar da, sunt tare curioasă dacă știați deja de acest caz și dacă știați deja de el și a stat aici doar pentru fața mea. Mulțumesc din suflet, apreciez enorm că sunteți aici și a stat cu mine până la sfârșit. Eu una nu am auzit de acest caz până azi dimineață când am început să fac acest research. Mi s-a părut foarte interesant, mai ales că este din 2019, adică majoritatea cazurilor foarte populare sunt extrem de vechi, nu știu, 1940, hai zicem 1990, 1500, dar cazuri din ziua de astăzi nu ne vine să credem. Efectiv, nu îmi vine să cred că acum 5 ani de zile s-a întâmplat lucrul ăsta. Un alt lucru care mi-a stat pe creier și v-am să vă mulțumesc pentru lucrul ăsta. Am văzut foarte multe comentarii care îmi spun că am o dicție foarte bună și sunt ușor de urmărit și nu vrei să știți cât de mult înseamnă lucrul ăsta pentru mine. Pentru că eu mă chinui destul de mult, îmi pierd cuvintele din română, eu nu locuiesc în România, locuiesc în UK de 7 ani de zile și am terminat școala aici. Mi se pare foarte greu să îmi fac research-ul în română, de aceea îl fac în engleză și îl traduc într-un fel sau altul cu propriile cuvinte și când vă văd că apreciați foarte mult cum vorbesc și dicția mea, apreciez enorm de mult. Scuzați-mă, trebuia să fac paranteza asta aici. Nu vine să cred că am ajuns în punctul ăsta să, nu știu, fac imediat, am impresia că fac 2 ani de YouTube, când postez acest videoclip, cred că am făcut deja 2 ani de YouTube și am ajuns în punctul ăsta și nu vine să cred cât de departe am ajuns și câtă muncă am putut să pun în acest canal și fără voi nu puteam să ajung aici, așa că vă apreciez enorm de mult. Pe lângă treaba asta vreau să mulțumesc în special și membrilor acestui canal care mă susțin și în felul ăsta. Puteți vă alăturați de pe browser, acolo aveți videoclipurile în avans și diferite story time-uri din viața mea personală. Nu uitați că mă găsiți pe Instagram, TikTok, Twitch și mai avem un alt cont de YouTube care se numește Mia și Ceci, acolo postăm tot felul de chestii interesante. O să începem să postăm din ce în ce mai mult pentru că urmează să ne mutăm în România și acolo o să ne dedicăm 100% din timpul nostru acestor două canale de YouTube. Nu uitați să lăsați un like, comentariu, share, tot ce puteți să faceți ca să mă ajutați să creștem acest canal, iar până trauma viitoare, stay safe. Cum să vă las eu pe voi fără să vă arăt 2 picioare de pisică? Bună ziua!